Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun. A început citirea că avem arcana majoră temperanța, care aduce pace, care aduce liniște. Apoi avem așa un 10 de bâte, 4 de spade, 5 de cupe. Ca și cum ai obosit aici în legătură cu trecutul, în legătură cu niște regrete. Simt că ești într-o perioadă în care pur și simplu simți nevoia să te odihnești după o perioadă complicată. Poate e ceva ce te-a consumat foarte mult din punct de vedere emoțional. Pentru alții văd aici și niște regrete în legătură cu ceva ce ați făcut în trecut. Sau poate să fie energia cuiva căruia îi pare rău. Da? 10 de bâte, uite, poate să reprezinte și un moment în care ai foarte multe lucruri de dus în spate. Poate să fie vorba despre o perioadă mai aglomerată pentru sufletul tău. Dar ce mai văd aici cu 10 de bâte poate să însemne și o perioadă în care lucrurile, să zic așa, se desfășoară puțin mai apăsător, da, în viața ta. Apoi avem temperanța, o conexiune cu zodia Săgetător, o perioadă în care, uite, îți cauți echilibrul, este o perioadă de vindecare pentru tine, poate ești într-o perioadă în care te-ai hotărât să ții o dietă, să iei un tratament, dar e o perioadă aici pe care eu o văd benefică, care are legătură și cu ideea de împăcare, echilibru, dar are legătură și cu ideea de liniște. Da? E ca și cum îți cauți liniștea. Apoi avem 7 de bâte și uite, se pare că îți recapeți energia. Poate, uite, unii e ca și cum sunteți într-o perioadă în care vă doriți foarte mult să, cum să zic eu, să vă găsiți echilibru sau vă doriți foarte mult să vă prioritizați acțiunile pe care le faceți. Ce mi se mai pare interesant, văd o persoană foarte curajoasă, sigură pe ea, matură, asumată. Hai să vedem temperanța ce spune. Avem împăratul, luna, 8 de bâte, o legătură cu zodia Berbec, zodia Pești mai avem. Dar ce văd aici? Un personaj, da? Un bărbat, da? Care, nu știu, fie își face tot felul de iluzii, fie persoana aceasta e puțin agitată aici în legătură cu niște vorbe, dar poate să însemne și un moment în care, uite, tu îți găsești echilibrul în legătură cu acest om, în legătură cu această persoană care este adevărată, e instabilă emoțional. Este adevărat, persoana aceasta nu știe ce să facă, nu știe încotro să se ducă, dar poate să fie și un personaj care, nu știu, e ca și cum vorbește gura fără el. Omul ăsta poate să nu vadă foarte clar, poate să nu gândească lucrurile foarte limpede. Parcă e cineva care nu acceptă această schimbare. Hai să vedem 7 de bâte ce spune. Avem regele de monede, 2 de bâte, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. E un moment aici în care, uite, îți faci niște planuri pe termen lung. Pentru unii văd aici și o veste pe care o puteți primi de la un personaj pe care voi vă bazați foarte mult. Poate să fie cineva care e mai zgârcit, poate să fie vorba despre o persoană mai dură, poate să fie o persoană mai complicată în același timp. Dar ce văd eu aici e că sunteți într-un moment în care vedeți lucrurile diferit. Mai vreau o carte. Regina de bâte, pajul de monede. O conexiune mai văd și cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Poate ești într-un moment în care studiezi ceva, analizezi ceva foarte intens în viața ta.
poate e și un moment în care te opui unor lucruri, dar ce mai văd aici este și un răspuns pozitiv pe care îl poți primi și care are legătură fie cu o sumă de bani, cu o prietenă, cu o persoană apropiată ție. În continuare avem 8 de cupe, deci uite aici ești într-un moment în care vrei să renunți la ceva, să abandonezi ceva, să dai ceva la spate cu 8 de cupe. Poate să fie și un moment în care te gândești să te retragi de undeva anume, te gândești să renunți la un anumit lucru. Apoi avem Regina de Spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este un moment de claritate pentru tine din punct de vedere profesional sau financiar. Unii poate aveți legătură cu o haină de stat, poate cu niște acte, unii poate așteptați niște răspunsuri importante dintr-un anumit punct de vedere. Dar dacă tu ești femeie, uite, eu te văd aici într-o perioadă în care ești foarte clară, ești foarte sigură pe tine, știi foarte bine ce îți dorești, cumva începi să te organizezi mai bine. Hai să vedem 8 de cupe ce spune. 8 de cupe. E ca și cum dai la spate o muncă în echipă sau dai la spate ceva ce tu știai până acum. Dai la spate ceva ce nu te mai împlinește, simt eu să-ți transmit. Și uite, te duci în căutarea fericirii, împlinirii. Avem eremitul. E ca și cum zici, uite, renunț la ceva ce nu mai face bine și mă îndrept spre sufletul meu, mă îndrept spre idealul meu. Poate pentru unii să fie și un moment în care renunțați la o muncă în echipă sau renunțați la ceva important. Hai să vedem Regina de Spade ce spune. Și avem așa, Asul de cupe, Judecata. Uite, este o veste pe care tu aștepți de mult timp și care poate să fie eliberatoare. Mai vreau o carte. Patru de monede avem aici, Pajul de spade. E o persoană, văd eu, foarte hotărâtă. Cineva care se interesează de tine. Poate să însemne și cineva care te întreabă dacă te mai interesează ceva anume, dacă vrei să mai lucrezi într-un anumit loc. Pentru unii poate să însemne aici și o veste bună care are legătură cu un loc de muncă sau are legătură cu banii la modul general, dar pentru alții eu simt că e vorba de o revelație pe care e ca și cum tu o ai. Uite, pentru că avem un 6 de bâte, 2 de cupe. Deci e o bucurie foarte mare. Surpriza, 2 de cupe, surpriza o întâlnire cu cineva, o împăcare, o discuție de la suflet la suflet, iar apoi avem transformarea, o legătură cu un scorpion. Surpriza are legătură cu o schimbare profundă într-o relație sau o înțelegere pe care o faci cu cineva în legătură cu o separare, în legătură cu un sfârșit, în legătură cu o închidere. 2 de cupe. 7 de bâte. Ei, surpriza poate avea legătură cu o persoană foarte hotărâtă aici, în legătură cu o relație sau cineva care se revoltă. Avem turnul, împărăteasa, deci e cineva care reacționează într-un mod dur aici. Cineva care e dispus sau dispusă să spună lucrurilor pe nume. 5 de cupe, deci cineva care are niște regrete. Văd, avem o împărăteasă, deci e o femeie, fie care e stabilă financiar, fie este vorba despre o femeie cu un proiect în desfășurare, o femeie cu un copil mai poate să fie. Hai să vedem transformare, despre ce e vorba. Cavalerul de spade. Poate să însemne o ceartă, o separare bruscă, o decizie bruscă. Și mai avem aici 6 de spade, e ceva legat de un drum, de o mutare.
Poate cineva care are o problemă la un drum sau o problemă legată de o mașină, de ceva. Mai vreau o carte. Din nou, arcana majoră, moartea, o legătură cu un scorpion. Surpriza eu cred că are legătură fie cu un contract pe care îl închei, un proiect pe care îl închei, poate are legătură și cu o transformare foarte puternică prin care tu treci. Regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate avea legătură cu o sumă de bani, o instituție financiară sau pur și simplu cu o persoană care își dorește o anumită independență. Simt eu să transmit. Avem 6 de cupe, 5 de spade, 3 de cupe, magicianul. Poate să fie aici cineva care are parte de niște schimbări, dar e o persoană care, repet, are niște regrete. Are niște regrete persoana asta. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Da? Surpriza are legătură cu o transformare foarte puternică într-o relație. Deci o relație nu se mai fie la fel. Avem așa, fluturele și reuniunea, deci o întâlnire eliberatoare sau cineva care își ia zborul, cineva care pleacă. O surpriză, falsitate, poate cineva care își cere un serviciu, cineva care își dorește să se apropie de tine. Avem o femeie matură și un ghinion sau o problemă. Constanță și bani. Deci poate are legătură cu o problemă pe care cineva o are din punct de vedere financiar. Ia să vedem. Prizonierul. Cineva care e prizonier aici la muncă sau cineva care e prizonier, cineva care își dă seama că e folosit, mai poate să fie. Uite, sunt niște secrete aici dezvăluite. Da, niște secrete dezvăluite. Și avem prietenul și doctorul. Interesant. Hai să vedem ce zice și tarotul ăsta. Și avem așa, inamicul și surpriza. Surpriza, dragilor, are legătură cu un inamic, da? Fie cineva vine și îți spune, uite, am aflat că persoana respectivă mi este un inamic, fie are legătură cu o vestă pe care o primești chiar de la inamicul ăsta. Și avem aici bani puțini și copilul, deci poate să fie o problemă legată de un copil pentru noi. Și avem speranță, judecată, falsitate și ceartă. Eu cred că are legătură cu o ceartă aici foarte puternică pe care cineva o are. Pentru unii poate să însemne și o dezvăluire care apare în legătură cu cineva anume. Dar pentru tine, uite, este o veste bună. Cuplul ăsta e supărat. Da? Și transformarea, uite, ține de bani sau are legătură cu încredere. Vreau să vedem și oracolul ăsta ce spune. Ei, avem așa, o întâlnire, o cină romantică, o femeie brunetă, o femeie cu părul închis la culoare și avem comunicare, mesaj, apel telefonic.
Surpriza are legătură, uite, cu o discuție pe care o ai cu o femeie apropiată ție. Dacă ești femeie, uite, poți primi o invitație, cum că trebuie să te întâlnești cu cineva, să stai cu cineva. Prietenie, internet, libertate, a fi singur și avem valoare, calitate. Interesant. Și surpriza, uite, are legătură cu o alegere. Avem așa, triunghi amoros, relație încurcată, alegere, iubire, conexiune sinceră. Deci surpriza poate are legătură cu alegerea în relația de cuplu sau surpriza poate are legătură cu o persoană în jurul tău care are de luat o hotărâre. Deși, uite, dacă ești femeie, totuși eu văd că tu ești persoana care ai de ales. Dar e o schimbare mare, să știi, într-o relație. Și avem așa, un bărbat matur, te dorește cineva și o veste despre un final. Poate să fie și sfârșitul unui proiect important, un proiect vechi, sau un răspuns important de la o companie veche sau o companie cu nume masculin. Și avem așa, întâlnire, noroc și veste rea. Eu cred că omul ăsta e ca și cum vrea să-și încerce norocul cu tine, vrea să se întâlnească cu tine și vestea asta pe care o primești pare să fie destul de ciudată. Nu e o veste bună, dar e ceva care până la urmă văd eu că ți aduce bucurie. Pentru că e o veste oficială, e o veste onorabilă. Să vedem ce-i cu vestea asta. Poate să fie o veste despre o separare, despre o problemă. Ia uite, musafir și casă străină. Cineva, uite, care vine în vizită, fie la tine, fie persoana aceasta a avut parte de o vizită, de ceva. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Și avem așa, tehnologie, autenticitate, zodia vărsător, avem elementul pești, da? Vis, sensibil, anotimpul de primăvară, noutate la drum lung, avem așa, bani mulți, luna decembrie, numărul 12, zodia săgetător, zodia capricorn, deci e ceva legat de un nou început. Apoi avem bucurie de departe, luna februarie, cifra 2, zodia vărsător, zodia pești. Deci e ceva care ține de un drum lung sau e ceva legat de o călătorie îndepărtată. Iar apoi avem casă străină, elementul foc. Foarte interesant. Eu cred că e vorba de o schimbare aici pe termen lung. Sau e o veste care vine, știu eu, de la distanță. Pentru unii e posibil să nu fiți voi implicați în toată povestea aceasta, ci pur și simplu să rămâneți surprinși de ceva ce se petrece în jurul vostru. E ca și cum sunteți puri spectatori la acest conflict, la această problemă. Dar, repet, cu 2 de cupe și cu arcana majoră moartea este clar vorba despre o transformare profundă într-o relație, într-o colaborare. Da.
Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.